Am revenit la politica zilei și discutăm un pic ce se întâmplă cu salariile și cu inflația și cu prețurile. Inflația este la 15,9%. Spuneam eu că este psihologic 16%. Problema este că puterea de cumpărare a românilor a scăzut probabil 25%, 30%, spun economiștii. România importă masiv practic orice, mai ales alimente. Prețurile însă de consum au crescut cu 1,3%, ați văzut și dumneavoastră, prețul la zahăr a crescut cu 50%, la ulei cu 40 ceva spre 50%, la, nu știu, să luăm un alt exemplu, la cartofi 40 și ceva la sută, brânzeturi 20 ceva la sută, legume 20 ceva la sută, la alimente în general, cele mai ridicate prețuri din ultimele două decenii. Însă, dacă ne ducem la salariu mediu net, avem o scădere de la o lună la alta, da, și avem un minus de 42 de lei. Evoluția inflației în ultimii ani și evoluția salariilor arată că practic înghite, de fapt, inflația foarte mult din veniturile dumneavoastră, fie că sunt ele pensii sau salarii. Și discutăm despre acest subiect cu Gheorghe Ialomițianu, fost ministru de Finanțe, Partidul Mișcarea Populară. Domnule Ialomițianu, ce să înțeleagă românii din toată această chestiune? Cresc prețurile la alimente foarte mult, la produsele de consum. Scade, pentru prima dată văd eu, astfel de scădere la salariu mediu net de la o lună la alta. Ce trebuie făcut și ce trebuie să facă fiecare să se păzească de inflație? Că e clar, guvernul nu ne ajută. Din păcate, rata inflației crește. Avem chiar la alimente 20%. Da. Deci o creștere foarte mare. Iar la unele alimente avem 45% până la 50% și alimente de bază. O creștere, sigur, dacă ne analizăm creșterea prețurilor la alimente, ne ducem la chiar spre 30%, la utilități iară. Vedem o creștere la energie electrică 7% în august față de iulie. Și avem chiar 70% raportat august 2022 la 2021 la energie. Deci avem la gaze, pardon, o creștere. Da. Deci prețurile vor continua și dacă luăm și prețurile la de producție, la august vedem o creștere de 300% august la august. Și vedem o scădere a producției industriale. Se produce din ce în ce mai puțin și prețurile vor crește. Sigur că va fi foarte greu, mai ales pentru cei cu venituri foarte mici, vor cumpăra din ce în ce mai puțin și de proastă calitate. Chiar și cifra de afaceri din comerțul cu amănuntul este la nivelul volumului pe tărâm negativ. Vedem industria e pe tărâm negativ. Ce înseamnă că industria e pe tărâm negativ? Înseamnă că oamenii câștigă din ce în ce mai puțin. Comerțul cu amănuntul ne spune că oamenii cumpără din ce în ce mai puțin. Dar cel mai grav este că deși a scăzut volumul de mărfuri care se vinde, deficitul balanței comerciale a crescut la 7,2 miliarde de euro. E mai mare decât față de anul trecut și a crescut numai într-o lună cu peste un miliard de euro deficitul balanței comerciale. Înseamnă că se produce din ce în ce mai puțin, iar consumul este alimentat din importul. Importurile cresc și producția înseamnă că a scăzut. Înseamnă că oamenii vor câștiga din ce în ce mai puțin și mulți își vor pierde locurile de muncă. Ce ar trebui? Atragere de fonduri europene, investiții în producție și aici trebuie și domnul prim-ministru ar trebui să îi pună pe miniștrii la treabă, să nu pierdem cele 10 miliarde care mai sunt din programarea bugetară 2014-2020, să începem să folosim banii din Programul Național de Redresare și Reziliență, că sunt vreo 3,7 miliarde de euro în Banca Națională și să începem să atragem din programarea bugetară 2021-2027. Adică suntem la nivelul încheierii de acord cu Comisia Europeană. Banii europeni trebuie să-i atragem, sunt bani gratuiti, n-ar trebui să ne mai împrumutăm și să ajutăm economia. Iar domnul ministru al Agriculturii ar trebui la prima rectificare care va fi într-adevăr la sfârșitul acestei luni să-i ajute pe fermieri, pentru că foarte mulți au înregistrat pierderi din cauza secetei și nu vor putea să-și înființeze culturile de toamnă, iar dacă o să-i trimită să ia credite cu 12% dobândă, vă dați seama că nu se vor duce și s-ar putea la anul să avem și
un an mult mai slab agricol, că oricum avem cu o treime producția agricolă a fost mai mică anul acesta față de anul trecut. Da, domnule ministru, ce a condus la creșterea asta atât de rapidă și de radicală a inflației? Pentru că ne uităm aici pe un grafic, pur și simplu, uitați-vă cât de brutal a crescut, la 15,9, la 16%, dacă mă uit din 2021, ok, în creștere, până a ajuns la 15,9%. În primul rând, o spunea și guvernatorul Băncii Naționale că între 70 și 80% influența în creșterea prețurilor o reprezintă creșterea prețurilor la energie și gaze. Și vedem că producătorii au vândut cu prețuri foarte mari. Dacă au plătit la bugetul statului pe primele 8 luni 12 miliarde de lei impozit suplimentar, adică la prețuri peste prețurile care au fost stabilite pentru o impozitare normală, acelea 12 miliarde se regăsesc în prețurile la alimente, la celelalte produse. Sigur că și dobânzile la bănci, crescând dobânzile, sigur că prețurile cresc, pentru că noi avem o inflație prin costuri și nu ca urmare a creșterii cererii. Și atunci orice creștere a costurilor, a impozitelor, a dobânzilor, a prețurilor la materii prime, sigur că le regăsim în preț. Sigur că putem spune că e o temperare a creșterii prețurilor, dar prețurile se duc tot în sus. Deci după, domnul Vasilescu spunea că o să avem o reducere a prețurilor. Nu, încă vom avea o creștere a prețurilor, pentru că încă acea creștere a prețurilor de producție nu se regăsește în creșterea prețurilor de consum. Și în perioada următoare vom avea o creștere a prețurilor. Ce poate să facă guvernul? Să producă mai mult, să nu mai facem importuri, că noi importăm inflație, pentru că da, tot ceea ce importăm automat importăm la prețuri mai mari, iar banii se duc în economia altor țări. Chiar dacă, de exemplu, am avea o creștere a prețurilor și producția este internă, banii măcar ar rămâne în economie și în românească și nu în economia altor țări. Da, domnule ministru, vreau să mă mai întreb, că ați pomenit de energie și începuserăm dezbaterea, n-a mai fost timp în prima oră, această compensare a consumului la anul curent, domnul Ciucă vorbește despre ea și dacă vorbește premierul, eu mă gândesc că e o măsură deja luată în coaliție, nu? Adică mi se pare că le spune ce au de modificat în Parlament. Cum se va implementa? Că până acum raportarea era la anul trecut și toată ordonanța e construită așa. Va fi greu de aplicat, pentru că dacă nu-ți vine factura în fiecare lună, nu știi consumul. Nu știi. Pentru că au fost foarte multe modificări ale legislației din domeniul energiei și gazelor și va fi foarte greu de aplicat. Și dacă nu se vor emite facturi, nici furnizorii nu vor cere compensare de la bugetul de stat și vor avea mari greutăți în a își desfășura activitatea, pentru că nu mai pot să ia credite, pentru că nici băncile nu mai creditează. Eu vă spun că ar trebui totuși să se plafoneze, să se acorde la toți aceeași compensație și ar fi și o soluție că mulți și-ar reduce consumul. Iar cei care consumă mai mult de 255 de kWh să plătească la acel preț. Că oricum prețul din contract este foarte mare. Iar dacă se va merge tot pe compensarea cu perioada precedentă, trebuie să le spunem românilor că nu înseamnă că dacă au consumat mai puțin anul trecut, se încadrează în 300 de kWh și acum pot să consume mai mult. Dacă vor depăși 300 de kWh, vor plăti la prețul din contract și nu la prețul plafonat de 0,68 sau 80 de bani kWh. Deci da, ar trebui să se acorde la toți în mod echitabil și ar fi și mai ușor de gestionat această problemă. Bun, domnule ministru, vă rog să rămâneți alături de noi în continuare, pentru că voi discuta teme de justiție, dar voi vorbi și despre Schengen și invitatul nostru va fi Augustin Zegrean, fost președinte al CCR. Se discută foarte mult despre Schengen, despre nevoia asta de a modifica legile justiției cu orice preț, nu mai ținem cont de Constituție, o bagiocorim cât cuprinde. Se discută mult despre MCV. Deci o mai fi având România MCV încă, nu știe nimeni să ne spună clar, dar mulți dintre politicienii de aici de acasă încă se țin de MCV-ul ăsta și încearcă să arate cât de coruptă e țărișoara asta noastră,
ca și când România chiar e ea cea mai coruptă țară dintre toate. Dar rămâne această întrebare. De ce mai are astăzi România MCV? Și vreau să îi rog pe colegii mei să dăm o declarație pe care a avut-o fostul președinte al României, Traian Băsescu, europarlamentar PMP acum, în Parlamentul European, prin care cere Parlamentului European și cere ca României și Bulgariei să li se ridice acest mecanism MCV. Urmărim declarația și ne întoarcem la dezbaterea despre legile justiției în România și MCV. Mecanismul de cooperare și verificare pentru Bulgaria și România a fost instituit în anul 2007 și continuă în prezent. La 14 ani distanță, Comisia Europeană propune un sistem de monitorizare a statului de drept care include toate statele membre. Este evident că cele două instrumente sunt similare. Inclusiv modalitatea de funcționare este similară, constând în rapoarte anuale de evaluare bazate pe colectarea informațiilor din surse oficiale, dar și din societatea civilă. Trebuie evitate suprapunerile dintre mecanismele de evaluare la care sunt supuse statele membre, în virtutea principiilor cooperării loiale și a egalității de tratament. Solicit includerea în textul proiectului de rezoluție a propunerii făcute de Comisia PETI în paragraful 8 al opiniei transmise Comisiei LIBE, și anume solicitarea de a se pune capăt mecanismului de cooperare și verificare pentru România și Bulgaria. Vă mulțumesc! Da, a fost singurul politician din ultima perioadă care a spus foarte clar de ce mai are România, de ce mai are Bulgaria MCV. Acum, când discutăm din nou despre Schengen, toți politicienii de la noi, ăștia parlamentarii din tot felul de comisii speciale, s-au legat de MCV-ul ăsta și fac tot felul de modificări. Dar uite un lucru foarte important care ține de Constituția României. Eu am aflat cu o neplăcută surprindere că Parlamentul României, în Comisia Specială, a scos prevederea care trecea drept abatere disciplinară pentru judecători procurori, da? Nerespectarea deciziilor CCR. Deci noi batjocorim această cărticică. Constituția României. Îl salut pe domnul Augustin Zegrean, fost președinte CCR. Mă bucur să vă aud, domnule Zegrean. Bună ziua! Domnule Zegrean, începem cu această chestiune. De ce mai avem MCV și cui folosește? Vă salută și domnul Ialomițianu. Am astăzi doi invitați speciali. Domnule Zegrean, vă rog, de ce mai are România MCV? MCV. Da. Știu, poate că nici n-am avut nevoie vreodată de MCV-ul acesta, dar dacă tot ni l-am asumat și ne-a fost impus, pentru că noi l-am cerut până la urmă, ne-am angajat că vom respecta și vom face și vom trece, ne-am trezit cu el. Eu nu știu de ce, de mult trebuia scos, pentru că nu există niciun argument. Nu este România, cum spunea dumneavoastră, nu e România mai coruptă sau mai rea decât alte state. Un hoț român este la fel de hoț ca un hoț neam și sunt hoți și acolo și acolo. Deci nu este nicio diferență. Doar diferența de tratament penal este diferită. La noi pedepsele sunt mult mai grave și mai mari pentru aceeași faptă. Și aici ar trebui cineva odată să țină seama de lucrul acesta, pentru că nu este normal ca anumite fapte care în alte părți ale lumii nu se pedepsesc, la noi să se pedepsească, nu este normal ca anumite fapte care în alte părți se pedepsite cu pedepse ușoare, la noi să fie cu pedepse foarte mari. Deci trebuie o egalizare a pedepselor, un tratament penal egal pentru toată lumea. Dar nu asta e problema cu ANCV-ul. Problema cu MCV este că le place lor, cei de la Comisia Europeană, să țină această sabia lui Damocles deasupra capului nostru, pentru că sunt niște oameni care de acolo câștigăm pâinea. Ei asta fac, vin și ne verifică, vin din când în când, primesc din când în când informări despre România. Din păcate, de foarte multe ori primesc informări de rea credință din România, pentru că se plătesc poliție politice și prin această metodă. Deci se reclamă acolo lucruri care sunt neadevărate, dar nimeni nu mai vine să le verifice. Dar unde se scrie MCV-ul, să mai accentăm o dată? La București se scrie, se trimite, este o instituție a Uniunii Europene, îmi cer scuze, nu știu cum se numește, da. Dar există o instituție, poate domnul ministru mă ajută,
Și acolo se scriu toate acestea, ele se scriu, se trimit la Comisia Europeană, la cei care se ocupă de MCV, aceia le centralizează și ne le trimit înapoi și ne trimit raportul. Care raport de fiecare dată a fost considerat bun de putere și rău de fie de la opoziție. Și invers. Deci când s-a schimbat puterea, a fost invers în povestea. Deci nu a fost nici rău. La început a fost util pentru că eram într-o fază în care nu prea știam noi cum e cu armonizarea aceasta legislație cu legislația Uniunii Europene, dar asta a trecut de mult, legislația noastră este cât de cât armonizată cu legislația Uniunii Europene și nu se mai justifică. Mai mult, eu vă spun, și la mine veneau, când eram la Curia Consiliului, veneau și la noi. Într-o vreme au început să vină și la mine cu MCV. În prima perioadă n-au venit, în ultimii ani, cât eu am fost acolo, veneau în fiecare an cam de două ori. Și eu m-am uitat absolut din curiozitate, așa, o curiozitate personală pe listă, cine sunt acei domni. Deci știți că niciunul nu era jurist. Dar ce erau? Politicieni. Cei mai mulți aveau studii politice și aveau funcții minore, nu funcții foarte mari pe la Comisia Europeană. Dar veneau și stăteau de vorbă cu noi, ne ascultau, nu spuneau niciodată nimic. Deci niciodată nu ne-au spus nimic despre. Discutam și cam o oră cu ei. Acum, ce legătură are MCV-ul ăsta cu Schengen? Niciuna. Nu are nicio legătură, pentru că acolo cu Schengen sunt alte condiționalități. Sigur că ei acum iar la modă povestea asta cu respectarea statului de drept, pentru că vecinii noștri le-au dat ocazia să, și poate pe bună dreptate, să reia discuția cu respectarea statului de drept. Ba, și statul de drept este și ăsta discutabil, dar mereu se schimbă lucrurile. Dreptul nu este stagnar, dreptul este viu. Dreptul este mereu în mișcare și oamenii trebuie să ajungă din urmă. Deci, statul de drept. Acum, ce vorbim? Vorbim despre statul de drept. Este frumos, este o poveste frumoasă. Dar avem totuși niște probleme. Totuși niște probleme sunt în legătură cu respectarea statului de drept în România. Și am să vă dau un exemplu. Vă rog. Foarte mulți ani, România a fost în primele trei state ca număr de dosare la CEDO. CEDO este Curtea Europeană a Drepturilor Omului, da? Unde se verifică dacă procesele din țările membre ale Comisiei, ale Consiliului Europei sunt corecte și dacă sunt respectă Convenția Europeană a Drepturilor și Libertăților Fundamentale a Cetățenilor. Ei nu judecă pe legislația internă a țărilor, fiecare stat în parte, ei judecă dacă sunt respectate dispozițiile convenției sau nu, atât prin hotărârea judecătorului, cât și prin legislația internă a statului. Acolo am fost între primii, Turcia și Rusia era de regulă în fața noastră, dar au o perioadă când am fost și înaintea Turciei, de exemplu. Și sigur că dacă mergi de 100 de ori cu aceeași cauză la CEDO, adică un om a fost sancționat, să zicem în România, că eu știu și-a bătut nevasta. Și s-a dus la CEDO și CEDO a zis, nu-i bine că ai fost pedepsit. Și mai merge încă unul și încă unul și încă unul și încă 100 și încă 200. Și în real, ce vă spun, am avut sute de dosare cu deținuți care s-au făcut plângere că sunt tratați prost în penitenciare. Am fost condamnat inclusiv pentru faptul că în penitenciarul din Arad venea fum de la groapa de gunoi a orașului. Nimeni n-a luat nicio măsură, adică judecătorul acela, dacă vede că nu a aplicat corect legea și mâine vine din nou de la Comisia, de la CEDO și statul român este din nou obligat să plătească, trebuie cineva să se trezească, să oprească lucrurile astea. Nici astea nu sunt oprite. Da, am avut o decizie pilot pe restituirea proprietăților. În 2013, statul român a adoptat o lege 165 din 2013, prin care s-a angajat că în 5 ani rezolvă problema restituirii proprietăților sau plătește despăgubirile pentru proprietățile care nu pot fi restituite. Au trecut 4 ani de atunci de când trebuia finalizată și încă suntem la început de drum. Da, voiam să-l întreb și pe domnul ministru, pentru că ați făcut apel mai devreme ce instituție scrie acest MCV aici la București, dacă mai știe domnul ministru, că noi toți credeam că vine de undeva o lumină pe justiție, dar de fapt e întunericul de aici din București, e beznă. Îl salut încă o dată pe domnul președinte Zegrean.
un om deosebit și un om care a ținut echilibru în perioada când a fost președintele Curții Constituționale. Mulțumesc. Sigur, e reprezentanța Comisiei Europene de la București care gestionează. Dar zâmbeam când a spus că sunt mulți binevoitori. Sunt mulți care spun vrute și nevrute, iar cei de la Comisia Europeană nu le mai verifică, le ia de bune. Și sigur, acești oameni fac mult rău și unii mai ocupă și funcții foarte importante în statul român. Dar ar trebui să se gândească de două ori, să nu mai vorbească, să se afle în treabă. Dar legat de acest MCV, sigur că sunt multe țări care n-au o justiție mai performantă decât noi. Dar poate le rezolvă cauzele juridice da, cu celeritate. La noi durează foarte mult. Poate și condițiile din penitenciare sunt. Erau lucruri care le puteam face să le rezolvăm mult mai repede, dar nu cred că era criteriul ăsta numărul 1 privind numărul de cereri la CEDO, adică acele reclamații și să analizezi un sistem judiciar, să tragi concluzia că la noi nu este stat de drept. Dar sigur că legat de MCV, noi îndeplineam condițiile din 2011, dar totdeauna ne-au găsit un motiv. Și într-adevăr, ce spune domnul Zegrean, sunt unii care își motivează prezența sau activitatea având ceva de lucru. Chiar s-ar bucura dacă noi am avea nevoie acum de un acord cu Comisia Europeană și Fondul Monetar. Ar fi foarte bucuroși unii pentru că ar avea de lucru și ar considera că avem nevoie de așa ceva, că fiecare funcționar și caută câteodată de lucru, dar nu totdeauna activitatea pe care o desfășoară Comisia Europeană sau reprezentanții unor instituții internaționale sunt și benefice pentru țările pe care le reprezintă. Da, și vreau să trecem la legile justiției și, domnule Zegrean, vreau să vă întreb, pentru că am venit, știți, eu am mereu Constituția, v-am mai spus și la alte emisiuni la care ați participat și vă mulțumesc foarte mult, eu am mereu Constituția în geantă, așa m-au învățat pe mine când eram la liceu, și aș vrea să vă întreb, în legile astea ale justiției, de ce au scos ei prevederea care spune că e abatere disciplinară nerespectarea deciziilor CCR? L-am ascultat și pe domnul Predoiu, care ne spune că e vorba de CJUE și de dreptul european și de prevederile europene. Dar Constituția asta la ce bună mai avem? Da. Nu știu de ce au scos asta de aici. Mi-e greu să înțeleg de ce au scos, pentru că și dacă au scos de acolo, ei tot nu pot să încalce deciziile Curții Constituționale, că avem text în Constituție, articolul 147, alineatul 4, da, spun că deciziile sunt general obligatorii. Păi dacă sunt general obligatorii, nu sunt numai pentru domnul general obligatorii, sunt pentru toată lumea, inclusiv pentru justiție. Da. Pentru cei care aplică dreptul, cei care spun dreptul. Dar cu asta e de acord, nu știu, Uniunea, Comisia, cine trebuie să aprindă lampa acolo pe legile astea să spună bravo băieți, ați făcut ce trebuie. E de acord cineva cu chestiunea asta? Nu cred că interesează. Eventual, Comisia de la Veneția ar putea să aibă o scripire în legătură cu asta și acolo chiar sunt juriști care își fac treaba, pentru că în general acolo ajung oameni care nu mai au ambiții politice în țările lor. Nu vă supărați, domnule Zegrean, dar de ce mai atunci CCR-ul, de ce mai dă decizii dacă nu le respectă nimeni? Că eu am tot văzut... Asta spun și eu atunci, haideți să desfințăm instituția. Dar dacă cineva ar propune să se desfințeze instituția, ar feri până în tavan cei de la Comisia Europeană și de la Comisia de Avenția, toate comisiile, pentru că nu mai este de imaginat o țară în Europa, un stat de drept care să nu aibă un sistem de verificare a constituționalității legilor. Eu aș vrea, domnule Zegrean, iertați-mă, aș vrea totuși pentru telespectatori, că telespectatorii au impresia că aceste decizii ale CCR sau discuția pe legile justiției nu interesează pe ei. Dar până la urmă, acele decizii ale curții au legătură și cu fiecare cetățean, cu firme. Că uite, a fost o decizie legată de parcă ceva cu prescripție și avea legătură inclusiv pe zonă comercială. Erau oameni care erau acuzați în diverse dosare comerciale. Deci ne afectează pe fiecare dintre noi dacă un magistrat nu respectă o decizie a curții. Categoric, da. Și să știți că acolo chiar se judecă legile. Nu se judecă oamenii acolo. Exact. Se judecă legile și... Legile acelea au influența asupra vieții noastre. Vedeți că pățim atâtea. Și atât de multe legi se dau... Unele se fac din fuga calului și asta e realitatea. Și de la curte se mai îndreaptă multe. Nu este foarte mare
procentul de admisibilitate, 2 și ceva la sută da. Fiecare an. Dar sunt lucruri importante. Ați văzut că au fost atâtea situații când pur și simplu s-a schimbat ceva în țara asta datorită unei decizii a curții. Și inclusiv acestea de acum cu prescripția dreptului răspunderii penale, care judecătorii nu vor să o accepte. Nu vor să accepte. Deci nu e în regulă. Nu e în regulă să fie aceste contradicții între justiția cea de scaun care face justiție, care judece dosarele oamenilor și justiția constituțională. Nu este în regulă. Asta înseamnă că ne pierdem vremea, jucăm acolo, cheltuim bani cu curțile acestea și fiecare face ce vrea. Da, a trecut de Parlament. Curții, nu au clipă. Da, curtea nu dă legi. Curtea doar înlătură din lege ceea ce este neconstituțional. Deci nu curtea constituțională face legile. Să fie limpede lucrul ăsta. Iar judecătorul este obligat să aplice legea. Asta e rolul lui, să spună legea. A trecut de Parlament cu multe aplauze acea inițiativă cu fără penali în funcții publice. Și fundamental greșită. E constituțională? Constituțională. Fundamental neconstituțională. De ce? De ce? Sper că vă spun de ce. Da. Dreptul de a fi ales în România este corelat cu dreptul de a alege, dreptul de vot. Și dreptul spune Constituția, spune articolul 37, cine dorește poate să mă verifice, spune că au dreptul de a fi ales cetățenii români care îndeplinesc condițiile articolului 16, adică au domiciliu în România și sunt cetățeni români, dacă nu le este interzis asocierea în partide politice. Și acolo intră judecătorii, procurorii, judecătorii, curții constituționale, militarii și alții. Da. Dacă au împlinit o anumită vârstă pentru funcția pe care vor să o ocupe prin alege, 23 de ani. Da, sunt niște criterii aici chiar și în Constituție, da. Iar acest articol 36 care spune cine are dreptul de vot, spune că cetățenii români au drept de vot din ziua în care au împlinit 18 ani, cu condiția să nu fie alienați sau debili mentali, puși sub interdicție sau condamnați la pierderea exercițiului unor drepturi. Deci dacă nu are o condamnare penală prin care să-i fie interzis dreptul de vot... O să întrebare domnului Zegrean? Vă rog, domnule Romițianu. Domnul președinte, dacă partidele politice vor refuza să pună pe liste persoanele care nu îndeplinesc niște condiții stabilite de partid, condamnați penal, dacă se duc persoanele în justiție, vor câștiga? Partidele vor fi obligate să-i pună pe listă? Da, vor câștiga. Numai că știți foarte bine perioada aceea de contestație cu alegerile, cu listele foarte scurtă. Vor câștiga, dar vor putea să candideze data viitoare doar. Pentru că nu este timpul prea scurt acolo să se judece. Dar este evident, soluția pe care i-au găsit-o este neconstituțională cap-coadă, pentru că interdicția aceasta de a dreptul la vot, exemplu, se interzice dreptul la vot unei persoane. Da. Asta se execută în perioada când el este închis, când se execută pedeapsa principală, sau poate să fie chiar și după aceea, dar nu pentru tot restul vieții. Pentru un an, pentru doi, pentru cinci, cât stabilește judecătorul. Dar nu poate Parlamentul pentru astfel de inițiativă. Da, exact, da. Nu poți să-l scoți prin lege, să nu-l mai lași. Dacă ei nu scriu acolo... Dar dacă nimeni nu contestă la CCR, o să treacă așa și... O să treacă așa și câteva rânduri de alegeri până când cineva se va trezi să o conteste la curte, va reuși să o aducă acolo și judecătorii de acolo vor citi Constituția corect. Da, dar dacă vor face și un referendum, că la un moment dat era vorba și de un referendum și era de acord și PSD-ul, culmea așa... Este complet în afara legii și a Constituției noastră de referendum, pentru că nu pot să interzici. Știți foarte bine că am avut... Eu știu, domnul Zegrean, dar eu am citit cărticica asta și uite ce mică e, nu știu de ce n-or citi-o, ci cu ce încurcă, nu mi-e clar. Să ne recomandăm, deci, articolul 36-37 pentru asta, da. Problemă. Să-l citească și poate că o să-și revin. Dar încă mai este timp,
Este legea, este la promulgare și poate cineva ne aude și o trimite la Curtea Constituțională sau președintele o restricție la Parlament să scoată de acolo această... E de PR, domnul Zegrean, e de imagine, populism, cum glumim. Tot de populism vorbim după scurtă pauză de publicitate, când vreau să vorbim și de pensiile speciale, pentru că aici expertiza domnului Zegrean este extrem de importantă, dar și domnul Alomițianu, că a fost ministru de finanțe, ne poate ajuta. Cum e cu impozitarea sau eliminarea acestor minunate pensii speciale? Revenim. Am revenit la politica zilei și pe final de emisiune. Aș vrea să vorbim un pic despre aceste minunate pensii speciale, minunate pentru ei, greu de dus pentru noi și pentru buget. Invitații mei speciali, Gheorghe Alomițianu, fost ministru de finanțe PMP, și domnul Augustin Zegrean, fost președinte al CCR. Domnule Alomițianu, încep cu dumneavoastră. Ne-au spus întâi că le elimină, după aia că le impozitează, apoi e jalon în PNRR. Așa au scris ei cu mânuțele lor, au scris și o expresie care nu există, pensii speciale, că ele sunt de mai multe tipuri. Până la capăt, care e soluția să îndeplinim jalonul ăsta și să și scăpăm de pensiile speciale? Sigur că s-au angajat la un lucru care va fi greu de realizat. Să meargă toate pe contributivitate, mai puțin ce spune Curtea Constituțională legat de magistrați și am înțeles cei de la Curtea de Conturi. Să meargă pe contributivitate. Va fi foarte greu. Și într-adevăr, legat de pensiile speciale, nu există soluție, adică această definiție, numai dacă spunem, domnule, sunt în baza legilor speciale aprobate de către Parlament. Va fi foarte greu și pentru cei din armată, pentru că totuși sunt pensii de serviciu. Ei s-au pensionat într-o perioadă, adică nu au lucrat, a fost o legislație într-o perioadă. S-au pensionat și acum cum să le rezolv? Sigur, ar fi o soluție, cum s-a rezolvat în 2010, să facă o simulare privind stabilirea pensiilor pe contributivitate. Dar nu știu dacă va lua vreo decizie, pentru că știm ce s-a întâmplat în 2010 din punct de vedere politic. Ar fi o soluție, o impozitare, dar până la 45%, ce trece peste 50% e confiscare. Sigur, dar nu poți să faci diferență între pensiile pe contributivitate și pensiile care s-au dat pe lei speciale. Trebuie să asiguri un tratament egal veniturilor din pensii și nu poți să faci diferențiere în funcție de sursa de proveniență. Și chiar spunea domnul președinte Ciolacu că ar vrea acum să indexeze numai pe contributivitate. Aici va fi foarte greu, pentru că nu e constituțional, nu? Va fi foarte greu că nu poți să faci diferențierea, că indexarea este legată de creșterea prețurilor și nu de contribuție. Da, domnule Zegrean, ajutați-ne cu impozitarea asta, cu eliminarea, cu indexarea. Da, în primul rând, eu aș vrea să spun un lucru care cred că nu l-am mai spus. Nu trebuie arătați cu degetul cei care beneficiază de pensii speciale, ci cei care le-au dat. Hai să-i prindem pe ăștia toți, să-i punem într-o cameră pe toți, domnule Zegrean. Nu și-au dat judecătorii pensii, nu și-au dat militarii pensii. Altcineva s-a ocupat. Parlamentarii și-au dat pensii, domnule Zecra. Acolo este o altă discuție. Da. Dar, sigur, nu pot să spui contributivitate. Domnul ministru a explicat exact, nici nu am ce să adaug aici. A explicat exact ce trebuie spus. Pentru că, de exemplu, militarii, ei nu au contribuit niciodată. Cum să le calculez pensiile acum altfel decât o pensie de serviciu? Acum, am înțeles că acum contribuie și cu ceva foarte puțin. Și numai cei care contribuția individuală. Exact, contribuția individuală pentru o pensie individuală, practic. Deci, e foarte greu. La noi, și am mai spus-o și o repet, trebuie făcut o lege cap-coadă, o lege a pensionării pentru tot neamul. Se știe fiecare om, când își alege o profesie, ce pensie va avea la bătrânețe și așa mai departe. Acum este o harababură totală în domeniul acesta și îmi pare rău să spun, legea comuniștilor de pensionare era mult mai corectă decât ce se întâmplă acum. Atunci puteai să-ți calculezi pensia și puteai să știi ce se va întâmpla. Deci dacă nu se așează cineva odată la o masă, oameni care se pricep, nu cu ajutor de la olandez, că nu știu ei să facă mai bine legea pensionare decât noi. Noi știm ce e aici în țara asta, ei nu știu. Ei știu cum era cu peștele la crud pe care îl mănâncă. Deci trebuie făcută o lege cinstită, corectă și să o luăm de la un punct zero.
Da, domnule Ialovițianu, totuși avem acest jalon în PNRR pe 31 decembrie. N-au cum să mai modifice, n-au cum să mai negocieze. Ce o să facă? Că au scris ei acolo, Guvernul României, indiferent. Ce anume? Având în vedere experiența în negocieri cu Comisia Europeană și alte instituții internaționale, o să rămână 9,4%. Și acela este, reprezintă o măsură luată de Comisia Europeană de prudență, pentru ca să se asigure că peste noapte nu se vor majora pensiile cu 40%, cum a fost acea lege din 2018. Eu vreau să vă spun că și în 2010-2011 Fondul Monetar și Comisia Europeană a vrut să introducă praguri și la salarii și la pensii. Noi am negociat și i-am convins că nu, dar după ce au văzut că în 2015 n-au mai ținut cont de ceea ce s-a construit cu Fondul Monetar și Comisia Europeană, iar Parlamentul iar a venit peste noapte și au majorat în mod nesustenabil cheltuielile cu salariile și pensiile, să știți că va rămâne acel 9,4 și nu va fi nicio soartă de izbândă din partea politicienilor de la guvernare. Da, dar jalonul pe pensii speciale e acolo, înțeleg, ceva separat de asta cu 9,4. Scrie clar că ne-am angajat să eliminăm. Nu. Ei au introdus 9,4 și după aceea să vină cu o lege care să asigure sustenabilitatea. Dar vă spun că 9,4 din bugetul de asigurări sociale, Comisia Europeană consideră că e sustenabil pentru România. Da, domnule Zegran, deci această dezbatere pe pensii speciale, spuneți că e doar dezbatere și nu o să ajungem niciodată la ceva real. Nu, dacă nu vom face o lege serioasă, nu vom reuși. Iar cu PNRR-ul, eu cred că și domnul ministru va fi de acord cu mine, lucrurile se vor rediscuta, pentru că inflația duce în altă direcție toată povestea asta. Adică? Numai cu banii care s-au stabilit, banii aceia mulți care s-au stabilit că se vor da și că vom face cu ei mii de kilometri de autostrăzi, nu vor mai ajunge. Nu vor mai ajunge aici, dar nici nu ne bazăm. Vor ajunge aici, dar vor fi prea puțin, pentru că inflația roade din ei tot timpul. Da, dar domnule Zegran, de ce nu renunță la povestea aia cu cumulul pensie-salariu? Că i-am mai întrebat pe liberalii, dacă puteți să ne explicați? Cine au spus că nu e constituțional. Nu pot să vă explic. Nu e adevărat că nu este neconstituțional. Problema este că și salariile și pensiile sunt foarte mici și oamenii care se mai poate câștiga ceva le cumulează. Păi stați un pic, dar sunt din ăștia care au pensie, polițistul e și la 46 de ani și s-a angajat în același loc. Am cazuri concrete, le-am prezentat aici. Doamna Constantin, polițiștii nu sunt de vină că au ieșit la 46 de ani. Păi nu sunt ei de vină, eu vă întreb de politicieni. I-au scos în pensie. Da. Nu iau, n-au ieșit, ei n-au vrut să iasă în pensie. Că din politicienarii... Așa e, dar legea trebuie schimbată. Vă mulțumesc că am ajuns la final, mulțumesc Augustin Zegrea, mulțumesc Gheorghe Ialomitianu, vă mulțumesc că ne-ați urmărit de la Fix Bună România. Noi ne revedem luni de la 16.